cu barca acolo și verifică. Intră cu barca la vâzle, se verifică și ies afară. Pescar care scot o răvintire, poate verifică să mai fie. N-aveau cum să fie alți, nu? Nu, dar chiar așa se și numesc. Înseamnă cu cormoranul numai să mai înalți, să mai subțiri și mai da. înalți un pic. Ei, cum să păi, dar cum? Stai să-l sortezi, să... Mai bem prin 2-3 grab și gata. A, păi... Văd peștele cum se spate acolo. Am stai acolo să mai îngrașă. Banul nu-ți facă... Ăia de acolo partizani m-au blocat. Ce
pește ăla ce prinde el? Caras. Caras, deci numai caras, nu? Iau. Nu l-a aruncat mai departe în zi. Dacă n-are cum băga motorul în... Mai mic un pic. Luați și ridicați. Aia sunt. Sus ce zboară? Pescăruși. Nu, ăia țigănuși. Nu, dar zic că ăștia sunt pescăruși. Ăștia da.